2019-2020. Aici am mâncat. Acau. Picat. Bă. Eu să te... N-am luat. Am mai multe arme. Dacă aș putea să-l pune... Băi, cum fac la ăstea? Cum fac? Bă, what the fuck? Bun, let's go, bă! Acum rezolvăm de plin. Azi voi plină planeta. Hai că mergem aici. Dragi mă ăștia pe aici, hai să văd să... Da. Headshot. Văd. Headshot. Stai că am uitat de unul. Headshot. Mamă, ce zboară acaurile pe aici. Headshot. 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 Bun. Bă, să nu zici că e dușmanul meu acolo. Ba da, băi, dușmanul meu, ia uitați-l, ăsta e dușmanul meu. Ăsta e ăla din primul pe... De când e jocul, ăsta e dușmanul meu, bă! Uitați-vă, fraților, ăsta e dușmanul meu, uite. Bă, de prima dată când am văzut acum 6 ani, că jocul ăsta din prin 2019, 2020, de l-am dezvoltat, adică cred că de vreo 2 ori. Și anterior nu mi-am dat seama că am pus asta că 13. Bă! Mă! Că ne-am pus aici modul avion, ca să nu mai îmi dea reclame, deci să nu știu. Am mai 6 vieți. Am trebuie să-l omor, nu mai am. Bă, l-am omorât. Acum să ducăm aici. Deci știu. Da, deci știu jocul ăsta de atâta timp. Deci știu și să mă joc. Bă, cum de... Îmi place mie țin asta. Oh, ai
capul. E gata, m-am dus. La 2. Fuck. Bă, what the fuck? Headshot. Mamă, cât ce sunt. Ia-mă asta. Bă, am luat-o. Vreau să vă arăt cât de sus are dacă îmi pun. Mai am mai multe, uite acolo glonțe, bă. Fuck, cât sus. Câinele, vine câinele. Auci. Am uitat să pornesc pe mine, ești nebun? Haideți, mă, aici. Mamă, ce mă enervează când e jocul ăsta. Foarte enervant când și te încurcă foarte mult. Nici vă dați seama mă încurcă. Și așa? Headshot. Acolo. Auci. Headshot. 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 Gata, câine. E du-te-mă de aici. Pap. Oh-oh. Dușmanul meu, fraților, aici în acțiune. Dacă facem o poză. Hai. Hai. Hai, fă. Bravo, mă. Headshot. L-am cam activat. 19 viață. Unde ești, bă? Bă, ești șmecher. Zi, bă, ești șmecher. Vrei să ne batem? Bă, fugi, fugi. Dați, fraților, că eu mai am și alte arme. Bun. Dacă nu compatibil, am mai ales să așa. Care dacă dai... Dacă merge și dai headshot, dacă îl atac acolo ăsta, iau automat, bam. Și cu asta, pornirea. Headshot. Deci le... Headshot. Mă să văd... Ce mahar. Și... da. Ce se va arăta? Este o armă de pirați. Da? Eu sper să mă aud bine.
Headshot. Merge de aici. Aici e locul meu. E niciun loc aici. Headshot. Chiar de aici. Headshot. Pot omorâ și pe ăsta. Mai ales dacă nu stai. Și dacă mă bag în fața puștilui, am dus. Uite harta asta cu cimitirul să vă arăt. Adică să vă place pe aici. Trebuie. O să vă puștile. Să vă puștile. Acum am 4 glanțe și... Nu te apropia! Bă, hai, let's again! Headshot. Headshot. Stai. Headshot. Ei dus, bă! M-am omorât pe asta, gata. Da, deci, șorțul ăla cu trotinetă electrică. E bine, m-am dat mai mult cu ea, bă, da, ce fain a fost. Visul meu. Dar până fac 16 ani, este și atunci o să mă pot da liniștit. Plătesc de acum aplicație. Să duc un zombie aici să-l preocălesc. Care dorește să fie la omor pe el și vreau să îl deranjez să vină pe cineva că este aici una. Băi, ești becher. Ești becher. Hai pe aici dacă ești becher. Pe aici. Hai pe aici, n-ai tupeu. Hai că trebuie să-l aduc aici. A, deci tu pe acolo vii acum. Bom! Deci vreau să cumpăr arma bani în comentarii. Headshot. Asta cu minte. Headshot. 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 Headshot.
vede nimic în calea mea. Headshot. Am aici. Bă, tu, bă, dacă ești mecher. Headshot. Dacă ești mecher. E bun. Headshot. Să duci bani măcar dacă nu puteți să hai cu cuțitul nostru șmecher, bom, bom, bom. Cine știe ce să scrie? Headshot. Headshot. Am, Headshot. repede tot de asta, vrei? Bom, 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 bom. Uite asta. Headshot. Headshot. Să vii aici. Care mai vrea cu cuțitaș? Era un șpriț. Cine vrea să vină la un șpriț? Mine? Headshot. Să vedem aici că dăm un headshot. Hai. Headshot. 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 Bă, ce Headshot. Headshot. Hello, ăștia sus. Hello. Hello, teacher. Headshot. Who's there? Poți să-mi intră doamna de engleză, tătă. Headshot. Headshot. Vai, domnule, că mai mor. Auci. Mor, fraților, mor. Am dus. Că ne-a trebuit cu cuțitul. Sigur n-am avut noroc, nu bă? Ai, și pe 100 la 3. Am o minută la dispoziție pe avem. Aici desembărăse. Mă. Am pușcat în asta. Ce armă să ne luăm noi? Hai că ne luăm asta. Dar intra pe teritoriul nostru. Nu e că nici n-am venit. Ască, vedeți.
de popor românesc. Aici. Hai că mie nu mi-a din viață. Bă, nu moare, what the fuck? Nu moare, bă. Cervest antiglon. Poate are cap antiglon. Are cap antiglon. Who's there? Geaba, bă, că e bun. Headshot. Headshot. Hai, nu mai am glonțe. Așa dau bine. De să mori. Uai! Trebuie să fac ceva, fraților. Ce are să ne luăm bine? E bine, rămânem cu asta că... Nu să mai spun aici. Vai, bui acolo. Headshot. Let's go, let's go. Let's go. Iau. Ăsta. De ce? Că-i bun Coca-Cola. Am să băgăm aici în joc. Headshot. Mai vorbim pe foc. Vorbim cu ceva de asta. Dar... ce asta? E mai bine. Au! Nu! Asta a vrut. Minuț. Ala că băiați intra la noi. Dă-i tare. Nu așa de bine. Headshot. Wow! Headshot. Sau nu-i bun acolo. Bă, fraților, apropo, am uitat să vă zic că bă, ne-ai venit milioane așa. Vin bus cum o să vă pun pe ecran, imaginează, da? Headshot. Asta. Numai că este negru. Avem un mic Headshot. Headshot. ca să se vadă mai bine. Și bă, sunt niște huse rezistente. Deci bă, dar gen o cumpărat de pe site și o cumpărat la unul din ăsta chinez, un magazin chinez de deci, ceea ce este foarte crazy. De glonțem la ca ăsta 30 de îmi place să dau butoanele astea în apă. Trag în apă. Fac spectacol în apă. Dacă aveam eu bă, vine pe mine asta. Bă, cum a rămas cacao. Cacao. Ar o tras mâncări șmeche. Headshot. Deci, de fiecare dată când am comandat ceva, aveam acolo răbdare să vină. Băi, asta aici. Bă, vrei să ne batem?
dă-i cu cuțitul. Vrei să vezi ce cuțit am eu? Ia uite-l. Op, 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 op. Opa, opa și op. Foar, am omorât din prima. L-am omorât din prima. Hai să-mi va piciorul. Ce să învârte caracterul. Vai, vai, vai. Băi, și mi-a venit o idee să facem episoade cu Chucky. Știți păpușa aia nebună? Da, nu știți cum să nu știți. Mamă, cât sunt aici. Au, au. Da, haideți aici dacă sunteți șmecheri. Hai, puțin. Acum ce facem noi în situația asta? Ei bine, ori îi dăm cu cuțitul, ori pușca. Op, op. Merem cu cuțitul, bom, bom, bom. Degeaba am dat Headshot. Bom, cuțitul. Care-i Headshot. Uite-ai? Bom, bom, nu m-ai nimerit. Auci! Trebuie să mă învăț cuțitul. N-am uitat de ce. Da. Wow, da. Care mai șmecher, bă? Câinile ăsta? Băi, dă-i de una din asta, șpom. Bun. No, cam atât cu acest episod. Mă bucur că ați vizionat și ne vom vedea data viitoare cu un alt episod. Vă mulțumesc pentru vizionare și pa, pa!